Salutare lumea, eu sunt Alex și azi vă voi arăta cum să ascundeți chestii pe Windows 7. Bine, vedeți, am aici două gadgeturi, un calendar și ceasul. Le punem deoparte. Apoi eu am aici folderul poze care vreau să le ascund și în el am pus eu Roblox-ul joc. Acum le punem aici, în locul chestiilor astea. Pac și pac. Cum astea le tragem peste ele. Dacă ascundeți voi așa fain, vedeți, acum pot să accesez Roblox-ul. Vedeți? Bag și dau dublu click și pozele. Pun aici sus și dau dublu click. Ok, deci dacă am trecut acest video, eu am stare și până la viitoare, pa, pa!